Dani Mașcanu. Vreau să scot și o piesă cu Dani Mașcanu. Și cu mama. Ce mă te dai mare că ești un Drăgășan? Da, n-ar pune pe el mâna când vine garda. Lui Dragoș, vă rog frumos. Vă rog frumos. Aici avem Cedric Lee de telefoane. Avem, uitați aici. Uite casa lui Edi. Canalul, da, vă rog frumos. Ea știa că am treabă. Și oricum acum mă duc să depun ăla. Fiți atenți aici, cum să fură Drăgășani, Dragoș. Cu Dragoș că nu mai pot să stau cu ăla. Urla, îl găsesc să mă N-ar nimic că te duci aici la parchet. La parchet, uitați aici, cu fratele meu. Da. Dani Mașcanu. Atât, gata, domnul. De ce mă?